O să pun pauză. Bine că am închis video. Puteți să urlați altă culoare. Aș fi cam ceva. Tare. Are fum și încă merge și era și foc de desubt. Și încă merge. Stați un pic. Ok. Ai fi pus nervos. Astăzi nu cred că o să-i lipesc încă. Când se duce ăsta și mai vreau. Când se duce ăsta și mai vreau să stea aici. Plus dintre astea două. Când mai e ăsta aici, pentru că numai astea două nu contează. Asta ceva tare. Cred că toată lumea știe că când primești spin, îți dă ceva, durează până scoate. Durează ceva. Aici o să pun pauză, fiindcă o să dureze ceva până desfac ăsta și... Da. Am revenit! Asta ne avem cum, fiindcă dacă lipeam la loc nu merge să spun astea și dacă lipeam pe spate aici nu mai puteam să o car așa, că mă deranja și am zis, hai să-mi fac așa și nu era bine. Și când am lipit asta din nou, am lipit aici și asta nu știu ce să fac cu ea, o să fac asta. Să mic. Asta. Asta. Dar uitați, s-a rupt. Să fac asta. Așa o să fac. Și gata. Dacă vă place și nu uitați să dați un like, un share și ne auzim data viitoare. Pa, pa!